Să te asculte Domnul în ziua necazului, să te ocrotească numele Dumnezeului lui Iacov, să-ți trimită ajutor din locașul Său cel sfânt și să te sprijine din Sion, să-și aducă aminte de toate darurile tale de mâncare și să-ți primească arderile de tot, să-ți dea ce-ți dorește inima și să-ți împlinească toate planurile tale. Fiți binecuvântați de Dumnezeu. Amin.